Prezentare în livada mare, să vedem cum stau pomii fructiferi. Uitați, plin de muguri. Deci, așa sprun este plin de muguri și nu ne-a rodit până acum. Deci l-am pus pe rod anul acesta. Cireșul este plin de muguri de rod. Vedeți? Deja e și în floare. Avem buchete de mai. Vedeți? Următorul plon. Vedeți? Plin de rod. Vedeți cum stă rodul. Stă rodul. Aici stă la alt prun, la fel, plin de rod. Vedeți, majoritatea copacilor sunt plini de rod. Vedeți, de pe anul ăsta i-am pus pe rod. Mai ca lumea. Vedeți și mărul acesta. Încă nu-i deschisă floarea. Să vedem unul mai deschisă floarea pe an. Uitați asta, este plin de muguri de rod. Deci, tăierile pe care le-am făcut anul trecut, acum 2 ani, i-am format și le-am pus tăierile pentru fructificare. Deci, aici încă nu s-a deschis mult. Aici. Părul, vedeți, este plin de rod. Vedeți, în floare. Uitați floarea cum stă. Vedeți, uitați așa, vârfurile. Mugurii încă nu sunt deschiși. O să vă fac când se deschide floarea la toți. Vedeți, încă un măr. Vedeți, ăștia au merile mai boboși mai deschiși. La meri. Vedeți, uitați cum stau mugurii. Vedeți, i-am făcut deschidere tip vas. Acest copac. Vedeți? Aici avem săpăturile, trage canalizarea, apă potabilă, tot ce trebuie. Mulțumim domnului primar pentru acest proiect care l-a prins. Vedeți, aici avem un prun care l-am format tip vas, are rod. Și asta, aici avem o floare frumoasă înflorită. Uitați ce frumoasă e. Vedeți? Floare foarte frumoasă. Vedeți trandafirii care am plantat azi toamnă. Sunt prinși toți. Vedeți? Sfântul Gheorghe urmează să înflorească și el. Cireșul la fel urmează să înflorească. Și să mai vă arăt eu vouă. În livadă. Aici tot o floare. Vedeți trandafirii care am curățat și i-am prășit și le-am făcut un gărduleț. Sunt și pregătiți de boboși. Dau în floare și mâini pe mâini. Aici avem un prunișor anul 3. Are muguri de rod și el. Și să mai vă arăt. Nu prea am și să mai vă arăt că urmează să înflorească. Vedeți, copășelul care am pus azi toamnă, părul are muguri. Vedeți, deci este prins. Vedeți, uitați. Vedeți, uitați. Vedeți. Din 25 de copaci care am plantat, unul nu s-a prins, restul s-au prins toți. Vedeți, sunt meseriași la pomii fructiferi. Vedeți, o să vă arăt un nou videoclip când mai înfloresc acești copășei. Și o să vi prezint cu mare drag. Sănătate și numai bine!